Comunitatea din Orșova plătește taxe și impozite, iar primăria orșoveană plătește și ea deplasările primarului Stoica. De data aceasta, primarul a mers la Iași. Nu vă gândiți că la căpătuiul Sfintei Parascheva, la pelerinaj. Doar Dumnezeu, probabil, și-o fi întors fața și către această localitate. Nu a mers nici la vreo ceremonie de partid în care primarul Chirica a fost dat afară din PSD că a îndrăznit să-l critique pe Liviu Dragnea. A mers la Iași și deocamdată atât. Ce știm este că a plecat pe data de 13 decembrie 2017 la ora 5 dimineața din Orșova și a ajuns înapoi în Orșova după ce a mers la Iași și înapoi la ora 23. Ce mai știm este că până acum a mers de două ori la Iași, încasând în total, doar din delegații, 1263 de lei. Pe orice drum ar merge mai puțin de 10 ore, nu are cum să facă până la Iași. Asta normal dacă și respectăm măcar cât de cât niște reguli de circulație rutieră. Deci Stoica este un fel de micul Schumacher din Orșova. A plecat pe data de 13 decembrie la ora 5 dimineața la Iași și a ajuns în Orșova în aceeași zi la ora 23. Foarte interesant. Oare ce metode le-ar mai da prin cap unora să facă rost de bani? Pentru că în cazul micului Schumacher de Orșova, care face pe primarul în această localitate, nu ne putem gândi deloc că acesta a fraudat bugetul public. Departe de noi acest gând. Verificând firma unde a mers Stoica, am observat că firma avea sediu și în București, adică la jumătatea drumului. Bietul Stoica s-a jertfit pentru orșoveni, a preferat să meargă la sediul central, ce să caute un dita mai primar ca el la un sediu din București. De conturile pentru deplasările acestuia au început să iasă în public pe internet și toată lumea poate verifica aventurile micului Schumacher de la Orșova.